Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod de ce? Brawl Stars. În sfârșit am schimbat limba engleză și în atâta. Am jucat game-ul câte 8 și vreau. Am luat. Și de atunci am jucat o game-ul. Am să văd că să fie like ce sare. Nu. Nu picați până în cea. Poate? Bă. Asta sunt jucăm mai mult cu bro. Duo. Nu solo, o duo. Așa. În sfârșit engleza. Care să... Piper. Bom. Ok, am înțeles. Am înțeles. Am înțeles. Scuze pentru că era pe doar. N-am ce face. Am și bas stream-ul inter, dacă vreți. O să facem. Vreți vorbi la seria asta. 505, păi că o să facem și de bas stream-ul inter. Și mă apăr de autobuză. Am degeaba de l-am dat pe autobuză. Am știut. Să filmăm și viitor astăzi. Să nu știu. Acum ar fi mult. A fost întâi. Pe mă... Mă că-i așa scând. Ana. Cum țin? Bala. Am. Băi, și ce să fac? Mersi. Mamă! Fuck, Dynamite. Dynamite. E Piper. Lagul ăsta. L-am decis. Nu partea mea. Și broc foarte mare. Acum frame. Nu după asta. Da. Frame până da, e mâine. Mă ridic. E pe prima. Înceaptă. Și asta trebuie să avem un hashtag. Hashtag broc. Hashtag broc să vă comentare. Hashtag broc. Na. Yes! Trimetul aici. E, ce mai? N-am de ce? Nu trebuie să mă fac ăla. Nu. Nu o să pice un nou brawler. Nu. Am înțeles. Și să lăsăm ceva nou pe Brawl Stars. Bărciu. Da, toată lumea cred că asta. Da, engleză, nu foarte mult știu ceva. Știu, dar lasă-ne. Nu să zic. Vreau să vă explic ce știu. And then we're going to put Sandy through all of the Olympics events that will help us better understand how... Caracterul este Sandy. Bine, mai bine să nu ducem la primul din Brawl Stars. Și să fiți diferiți skin toate. Și eu de toți. Fiți diferiți. Până nu ieșim eu din casă.
gândit-o. Nimeni nu știe că nu fac. O să mă uit așa pe video. What's up, everyone? It's OJ. Today we're going to be going over some basics on what you need to know about Sandy for strategy, and then we're going to try her out a bit. So Sandy is a male legendary brawler, so that means you won't be getting him anytime soon unless you're real lucky. He has 5,600 health, putting him as the 10th tankiest brawler in the game to date. He's approaching tank territory, having 400 to 500 less health than Pam, 8-Bit, BB, and Carl, but tankier than Poco, Mortis, and Jean. With a move speed of 2.57 tiles per second. That's the same fast move speed that we'll see in Bull, El Primo, Daryl, Frank Rosa, and BB without her home run bat. This may sound intimidating at first because Sandy seems to have a long range, but keep in mind that Daryl and Frank both move just as fast, and they both do have a 6-tile attack range as well. Each attack deals up to 1,260 damage. This is not a lot of damage, but it's not little damage. Put this into perspective. This is the same damage as Mortis. The attack has a piercing damage, meaning it'll hit multiple targets, just like Poco or Frank's attacks do as well. So the splash kind of makes up for the lower damage. Sandy has a 1.8 second reload time. This is the exact same reload time as Jesse and Daryl, making him the 11th slowest attacker in the game or 19th fastest attacker in the game, depending on how you want to look at it. Are you half empty, half full kind of cup kind of person? Rankings don't really matter though. The average attack speed for brawlers in the game is 1.6 seconds. So with a 1.8 second attack speed, that ain't bad. Sometimes it's better to look at the median numbers. The median takes the most middle number in the center. In terms of attack speed, this is 1.7 seconds. I chose the median because it separates the highest and the lowest, and it doesn't wreck the average. Just to give you guys perspective, 1.8 seconds on Sandy is pretty decent. Sandstorm has a really large reach, spanning approximately 13 tiles long. Inside of the Sandstorm, all allies turn invisible. This Sandstorm super can be charged in just 5 attacks. If you hit a cluster of brawlers, it'll be real easy to charge up fast. This invisibility mechanic is similar to Leon in that brawlers will only be able to see you if you're within a few tiles of their range. An eyeball pops up indicating that they can see you. You reveal your location to your opponents when you use your attack. It's like glimpses of the movement, so you'll kind of get an idea of the direction the enemy Sandy is heading towards. Interestingly enough, bots don't see you, and therefore, you can hide from the Ike while constantly attacking. It doesn't break your invisibility. Basically, doing anything, like picking up the ball in Brawl Ball will reveal your invisibility. Just like Leon Super, you can't just ghost the ball into the net. Casting Sandstorm around the gem mine won't be too overpowered because it turns out when you pick up a gem, you reveal yourself. When you take damage in that invisibility, you will be revealed. So really good counter brawlers will be really big splash ones that have really big area like Poco, Tick, or even Frank off the top of my head. But it's going to depend on the map. It's going to depend on the composition. With all of those basic mechanics, let's get into a game where mechanics don't even matter and real world situations are completely different. Sandy is a sleep-deprived brawler with powerful control over sand, casting sharp pebbles at enemies and summoning a sandstorm to hide teammates. 5,600 health, 1260 damage, and a 12-second sandstorm. It's gonna be different. Look at that sandstorm, 6-tile range, charges up really fast. Oh. Look at that. Just charged up immediately. Look, it even stacks. The distance of it stacks. That's beautiful. The range of this. Staying permanently invisible, kind of. Not really. Let's do some undermine with this. So, I think these bots are a bit sharper because I do have 1,000 trophies. Bum, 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 bum. Brawlers will drop gems when defeated. Let's get that. Oh my goodness. I think the star power hurt me. Păi eu, parcă n-am intrat acum pe YouTube. Ori am intrat pe YouTube. Epic Games. Ce sărăcit. Vezi cât îl luăm, tip.
Așa o dăm de ieri. Sau de azi. Nu pot era unde cu ăsta. De ce? Game on! Nu merge. Asta sunt eu dacă nu conta să vă las linkul de descriere la comandă. Trebuie să lasă cea nouă. Profil. Aici e comanda asta. Vedeți? Puneți pauză la episod. Scrieți la Brawl Stars ca așa comandă și vă așteptăm. Cine a scris Brawl Stars să intrați. Vă așteptăm. Duminică ne găsiți de la ora 12 până la 3 și sâmbătă ne găsiți de la 8 seara până la 7 și de la 12 dimineața până la 2 de amiază. Ați înțeles? Asta Victor, dar nu comanda asta. Asta nu. E ca ăsta. E comanda asta. 1, 11, 21, 2, 22, 22, 29, 2. Ați văzut? Vă așteptăm. Mare. Asta e pe singur. Dar nu este. Nu este. Să luăm și pe frâu. La două. Roza. Face roza. Cindy. Oh my god. Mă duc pe frâu. Nu jucăm. E frumos. Hai, m-am dus. La 6. Da. Așa. Era o meci. Dacă nu trebuie să-l intru. Hai să-mi dea ăștia. Să plâng de mine. De la și pa. 15 minute. Ați văzut unde cu ăla? Ok. V-am promis cu free. Hai cu mici. Bloc top. O să pornesc la bloc, spune una. Bloc nu. What? Mega. Cum? Mag. Mung ori mang? Mag. Nu se vede că am telefonul mic. Am o linie la 1000. Telefon mic. Pentru mine. Are. E ca iPhone 3 sau 4. Sau 5. For real? You're so lucky! Bine mare, dar cel mai bun de rândul. Bine, focul cel mai important de toți. Și bloc. Dar blocul ăla de meu. Nu am niciun eroare să zic. Că știu de...
pus eu? Eu să țin pus. Ah! Ok. Uite, oricum noi jucăm. Să jucăm și cu frame. O jucăm și cu frame. Pam. Vine și da. Poate era o noapte dos. Da, să iau să gândim. Nu mă uită de că rus sau român. Dacă rus n-aș vrea. Așa să... De asta. Cum era scris că? Mă duc pe el. Nu știu dacă fac legere bună. Ah. Eu pare că program frame. Asta mă uit. Asta așa. Îmi pare rău. Nu sfârșit. Da, am plăcut. Mă arăt. Sunt descriși. La mine un pic încăpat în telefon. Tam da stai lângă. Uitați. Dacă nu vreau să vedeți. Dacă mă nuți, dacă vedeți. Hai, bă! Ok. Poziom to. Toro. Nu m-am luat, cred. O să știu mai film. Nu. Extra așa. Ei! Mai ești uneori. Noastră. Deci cum da? Ăsta nu e preferență. Uite la Broblo. Poți să vă vedeți ce e pe la Broblo. Unde să știu unde să facem. Heist? Să ne jucăm heist. Ce facem heist? E fel de opie. Da. Nu știu. Să știți să trebuie la jocul. Ой, чистый. Ce, mă? Ce-i gândit? O revedea data viitoare. Pa!